domnilor președinți, stimați colegi, sunt onorat să vorbesc acum aici în fața dumneavoastră, cu atât mai onorat cu cât vorbesc după domnul prim-ministru. Permiteți-mi să mă uit la dumneavoastră și să constat încă o dată că suntem cu adevărat o forță. Mă uit, vă văd, simt pe toți obosiți, mă simt și obosit, recunosc după o lună de campanie, dar simt că aici este forța, forța USL-ului, viitorul acestei țări. A fost un tur de forță pentru noi, în zone, în cartiere, în județe, și cred că, uitându-mă și la domnul președinte Antonescu, cred că nu știe să ne spună câți kilometri a făcut prin județele patriei. Mă uit și la domnul prim-ministru, căruia aș vrea pentru, după data de 11 iunie, să-l invit la Galați, evident nu acum, după 11 iunie, la Galați, un oraș pe care până acum, să știți că autoritățile guvernamentale l-au uitat, au uitat că există. Să le spunem, vrem să le spunem împreună oamenilor soluțiile noastre, să implicăm în proiectele noastre pe Gălățeni, să le dăm locuri de muncă și să-i punem la treabă. Asta își doresc, de fapt, toți românii de la noi. Să muncească. Da, stimați colegi, vor să muncească, vor un loc de muncă, vor să-și ducă copiii la școală, vor să construiască aici, acasă, toți românii. Nimeni nu a plecat să muncească în altă parte, pentru că o ducea bine în România. Au plecat de sărăcie din cauza lipsurilor și au lăsat copiii să fie crescuți de rude și își plâng deznădejdea la telefon și își cer lacrimile de cealaltă parte a continentului. Eu asta vreau la Galați, să-i aduc acasă, să aibă parte de respect, de educație, de siguranță, de liniște. Românul e fericit să muncească pentru țara lui, pe pământul lui, pentru neamul lui. Dintr-un simplu oraș al Dunării, vreau să devină întâiul. Nu se va putea peste noapte, se va putea cu efort, cu proiecte, cu oameni și cu multă dăruire. Domnilor președinți, stimați colegi, știți cine sunt și ce am făcut pentru fotbal deocamdată. E mult, e puțin, asta probabil că odată un cronicar va stabili el. Acum sunt aici și vreau să vă spun tuturor că vreau pentru Galați să punem în aplicare un proiect ambițios intitulat Noul Galați. Este poate cel mai prețios și pretențios proiect al Uniunii Social-Liberale pentru un oraș de talia Galațiului. Vă rog să-mi permiteți o metaforă fotbalistică, e drept. Suntem înaintea unui meci important. Ne-am pregătit bine, iar publicul este cu noi. Haideți să ne trimitem adversarul acolo unde este locul, în ligile inferioare. Și, dacă îmi permiteți, pentru 10 iunie o stângăcie, aș vrea să vă spun două versuri, puerile poate, două rime, USL pe buletine, doar așa îți va fi bine. Victorie! Mulțumesc!